Una dintre întrebările pe care mi le-ați adresat în comentarii este vis-a-vis de bateria de 12 volți care, fiind de capacitate mică, se descarcă destul de repede atunci când folosim o cameră de bord. Avem instalată pe această mașină și vă arătăm ce instalăm noi în service, o cameră de bord care are senzor de șoc și care se va activa atunci când mașina este parcată doar la impact, la șoc. Camera se trezește, filmează 1 minut, după care intră înapoi în stand-by. Mașinile Toyota Hybrid au baterii de 12 volți foarte mici, pentru că pur și simplu nu au nevoie de capacitate mare la baterie de 12 volți, ele având deja bateria hibrid de mare capacitate. Și atunci, dacă vom folosi camere care filmează permanent, sunt pe piață tot felul de camere care filmează permanent, 24 din 24, se întâmplă două lucruri. Fie camera respectivă are protecție la descărcarea bateriei, va opri înregistrarea atunci când bateria scade sub 12 volți și rezultatul este că degeaba avem o cameră din aia, tot nu o să avem filmarea integral. Fie, dacă nu are funcția de protecție a bateriei, va filma până când bateria va fi descărcată și vom avea o problemă la pornire. De aceea, soluția pe care noi o propunem este camera de bord care se activează doar la șoc. Dacă vrei să fii la curent cu noutățile și cu promoțiile pe care le vom avea, abonează-te pe site-ul nostru la newsletter și vei primi un voucher de bun venit.